Frumoșii mei pești, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea despre provocarea și surpriza lunii aprilie pentru voi, toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în pești. Am lipsit aproximativ o săptămână pentru că a intrat Neptun în berbec, a început să mă afecteze, simt nevoia să stau mai mult cu ai mei, mai mult singură, cu mine, în contact cu mine, dar m-am întors. Așadar, hai să vedem provocarea pentru voi. Provocarea pentru luna aprilie. Justiția, wow! Avem conotație de a vedea, ești provocat să vezi și să accepti o anumită realitate, un anumit adevăr. E momentul să rezolvi ceva, nu se mai poate susține o situație care nu este corectă în viața ta, ori din partea ta o atitudine incorrectă, ori din partea altora nu se mai poate susține o anumită atitudine incorrectă față de tine. Așadar, ești provocat să te pui să rezolvi o anume situație. Hai să vedem. Și la Capricorn am văzut ceva de genul, nu știu dacă aveți de-a face cu un Capricorn în viața personală. Avem magicianul, 7 de cupe, foarte mult a ieșit 7 de cupe, 3 de cupe și la voi e cu triunghiuri amoroase. Trei cărți au sărit. Hai să vedem. 4 de monede, 4 de bâte și 2 de bâte. La capătul cărților 10 de cupe și lumea. E ca și cum un capitol pentru unii dintre voi, un capitol trebuie să se încheie. Un capitol care are legătură ori cu un divorț, atenție, poate fi. Unii dintre voi să sunteți provocați să divorțați, nu pentru că vrea Doamne, Doamne sau Universul să te despartă, ci pentru că trăiești într-o relație în care există vrăjală multă, există manipulare, o manipulare foarte subtilă, atenție, deci aici nu e vorba despre o manipulare pe față, ești manipulat și legat la ochi, îmi vine să zic, într-un fel sau altul. Ori tu o faci cu celălalt, ori celălalt o face cu tine, da? Aici vorbim despre o relație de 3. Unii dintre voi nici nu știți măcar că sunteți într-o relație de 3 sau poate partenerul nu știe că voi sunteți parte dintr-o relație de 3 sau, mă rog, el nu știe că sunteți într-o relație de 3. Da? Pentru că se manevrează foarte bine această brumă, ca și cum ți se pare, știi cum e ca ăia care îi prinzi în pat pe amândoi și zice, draga mea, dar nu e ceea ce pare, pe bune, cam ceva de genul. Acum, provocarea este, vrei să vezi situația sau nu vrei să o vezi? Fie că vorbim despre tine, fie că vorbim despre celălalt. Tu poți să ții aici de relația asta și să încerci să o reconstruiești cât vrei tu. Și poți să continui să faci planuri de viitor. Atâta timp cât tu nu conștientizezi că ești într-o relație cu un jucător care te face un jucător, o jucătoare, că și femeile sunt mamă, ce le mai duce capul și păstea să facă, nu-i problemă de asta, femeia e mult mai inventivă și mai, hai să zicem așa, mai șmecherită ca să bage în ceață bărbații, da? Ești provocat să vezi și să accepti că ai de-a face cu o persoană care te joacă pe degete și tu nu vrei să vezi, de fapt, aici cu judecata. Judecata are, justiția, are volul pe ochi, da? E ca și cum cunoaște adevărul, dar se face că nu-l vede. Acum, ești provocat să alegi să recunoști că preferi să stai legat la ochi pentru că pentru tine este importantă relația asta sau îți dă o stabilitate, da?
Punct. Și de acum înainte tu ai, ca și cum tu ai o ambiție aici. Cu toate că cunoști adevărul și știi cu cine ai de-a face și știi că te minte, te manipulează, are amante, amanți și așa mai departe. Tu ții la familie și nu e prima oară când văd acest aspect la zodia peștilor, tu ții în continuare la această relație pentru că îți oferă această stabilitate. Tu inclusiv faci planuri pe mai departe sau ai planurile tale în relația asta. Nu pot să spun altceva. Aici provocarea va veni tot pe acest aspect în care probabil vei mai auzi de o altă infidelitate sau de ce nu am conotație de copii, dar niciodată nu se știe. Am 10 de cupe, poate, uite, ți aduce și un copil din flori, că na, asta e, ce să facem, trebuie să... Viața va încerca într-un fel sau altul să te facă să vezi că tu poți să ții cât vrei cu dinții de cineva sau de ceva, în acest caz de o relație, poți să ții cu dinții cât vrei de relația, dacă celălalt nu face același lucru, viitorul e incert într-un fel sau altul. Tu poți să ai ambiții și poți să ai dorințe și poți să faci planurile pe care vrei să le faci. Când le faci singur și nu le faci, nu le faci alături de celălalt, pentru că el are alte planuri aici, să-și trăiască bula romantică, degeaba. Dar na, asta e, eu nu am ce să zic mai mult de atât. Provocarea vine din nou pe acest plan, dacă n-a rămas clar. Hai să vedem surpriza. Surpriza. Pentru unii dintre voi poate părăsi, vă poate părăsi. Uite așa, dintr-o dată pleacă cealaltă persoană, nu pleci tu. Nu știu, hai să vedem. Steaua. Împăcare. Da. Rege de bâte. Cinciul de monede nu este doar părăsire, este umilire, este o stare foarte urâtă, da? 2 de bâte care se repetă. Și mai vreau o carte care nu sare. Ok, au mai și 2, ia uite. Diavolul și 8 de cupe. Acum, surpriza poate fi una foarte neplăcută, da, 5 de monede, nu este o surpriză plăcută, aici avem regina de spade la capătul cărților. Nu este o surpriză plăcută, 5 de monede este cartea umilinței, este cartea singurătății, este cartea răcelii, este cartea cerșetorului, este cartea, ce știu eu, ce să mai zic, mai mult de atât. Abandonului, da? Surpriza poate fi una de goliciune. M-am golit. Dacă provocarea este că trebuie să vezi, pentru că ți se va mai arăta încă o dată în această lună cu cine ai de-a face sau cu cine dormi, cu dușmanul în pat, cum ar veni, surpriza este că poți fi părăsit. Sau tu te poți hotărî să pleci și să zici gata, mi-au lumea în cap. Însă aici avem foarte repede împăcarea sau foarte repede, îți trece foarte repede, da? E ca și cum poate e un gând fugitiv din partea ta să zici gata, aoleu, nu mai pot, asta mi-a umplut paharul, plec. Pentru că avem o conotație de plecare, că mi-a umplut paharul sau nu mai îmi place, domnule, nu mai vreau să stau în relația asta pentru că îmi face rău, este toxică și așa mai departe. E posibil. Pentru unii trebuie să aveți un zvâc de a pleca. Însă, nu vă ține mult aici. Steaua va duce înapoi sau voi încercați să fiți sinceri față de voi și să ziceți totuși asta e, las că știu că e așa curvar sau cum o fi, sau mă rog, mă înțelegeți, da? Sau ea este așa, da, asta e a mea, cum ar veni, sau e al meu, da? Pentru că tu ai niște planuri. Care sunt planurile tale? Pentru că te văd și aici, tu știi care sunt planurile tale. Eu nu am de ce să stau să le dezvolt aici. Ideea este că tu ai alte planuri. Și poate că pentru unii dintre voi planurile au de văzut cu o să te părăsesc când o să-ți fie lumea mai dragă, cumva.
Poate fi asta. Însă, pentru alții dintre voi, nu este vorba despre planurile astea de așa, tu ai anumite planuri și după, mie vine să spun că o să fie un dute vină o perioadă. Vă împăcați, vă despărțiți, vă împăcați, vă despărțiți. Până când se ajunge la un fel de umplut a paharului, cum am zis mai devreme. Pentru că în ravurile nu se schimbă, se lasă prins această persoană în tot felul de tentații. Din punct de vedere sexual, este o persoană care îi plac așa nebunile astea, îi place să trăiască într-o lume incitantă din punct de vedere sexual, poate. Și aici e vorba despre asta. La un moment dat te vei sătura și vei spune, mai bine plec. Da. Lupta pentru iubire sau lupta pentru relație. Tu ești pe poziție de, sau mă rog, unul dintre voi este pe poziție de justițiar. Vrea să clarifice, vrea să lupte pentru această relație, însă pare că celălalt nu. Deci aici avem un soi de narcisist, poate ai de-a face cu un narcisist, o narcisistă, da? Care se crede într-un fel sau altul, crede că e ok ce se întâmplă, adică ca și cum ce vrei să mă ții tu pe mine în lanțuri și eu să nu pot să-mi trăiesc viața așa cum vreau și poate că o să încerce să te manipuleze, să nu pleci, pentru că narcisistul știm ce face, da? Dacă va fi ea, această persoană, cea care te va părăsi, dar se va întoarce repede înapoi. Dar se va întoarce înapoi, va face planuri cu tine, dar la foarte scurt timp va pleca din nou către o altă tentație. Deci aici vorbim despre, ok, tu trebuie să vezi, trebuie să începi să vezi. De-aia vorbim despre, aici este acea senzație de firimituri. Toată viața ta vrei să fie o firimitură în care să te duci și să aștepți să vină să-ți dea și ție ceva, această persoană, sau să te bage în seamă și pe tine, pentru că aici este un soi de umilință, da? Te simți din ce în ce mai umilit și va trebui să faci pasul să ieși din această situație toxică cândva. Că alegi să o faci acum, că alegi să o faci mai târziu. Alegerea e a ta, bineînțeles. Nu mai am altceva. Ideea e să vrei să vezi și să accepti că lupul își schimbă părul, dar năravul ba. Na? Cam asta e. Nu mai am altceva, dragii mei, îmi pare rău. Am mai văzut situația asta, nu e prima oară când văd situația asta la pești. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ceau!